Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acesta se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în balanță. Pe 3 iunie va avea loc primul eveniment important, și anume luna plină din Săgetător, în casa voastră a treia. Soarele se va regăsi în Gemeni, în casa noua, în opoziție. Casa noua este casa călătoriilor la distanță, a străinătății, a spiritualității, a credinței voastre, iar în harta voastră soarele este guvernatorul casei a 11, a viitorului, a țelurilor, a viselor voastre, a planurilor înalte. Un eveniment de lună plină aduce finalitate, concluzionare, un punct culminant, o nevoie de a ne elibera, iar Săgetătorul cere imaginea de ansamblu și o vede. Are nevoie de viziune amplă și o găsește. În legătură cu chestiunile pe care soarele metodic din Gemeni le poate scoate acum la suprafață. Casa a treia reprezintă comunicarea, studiile primare, comerțul, cursurile, rudele, vecinii, prietenii, tot ce aveți voi pe lângă casă, comerțul, tranzacțiile. Puteți acum să aveți parte de o finalitate în ceea ce privește cele enumerate anterior. Poate unii dintre voi acum realizați că v-ați cam săturat de drumuri sau să fiți tot timpul pe drum, pentru că aici vorbim despre drumuri pe distanțe scurte, pe care le faceți în mod recurent. Pentru alții dintre voi poate v-ați săturat de o comunicare cu frații, surorile, rudele, doriți ceva mai profund de atât. Sau poate în sfârșit puneți stop unui conflict mai vechi care are legătură cu aceștia. Sau poate descoperiți acum că vreun vecin se mută sau cineva din familia voastră se mută la distanță, în străinătate. Sau puteți acum să duceți la un nivel mai înalt sau să treceți într-o nouă etapă în legătură cu niște cursuri pe care poate le-ați finalizat. Sau să aveți așa o idee despre ceva anume și să doriți să începeți un studiu dedicat în această direcție. Luna plină aduce conștientizare. Cu siguranță vă va lumina și vă va pune pe calea cea bună. Și după ce veți ajunge la concluzia potrivită pentru voi, pe 5 iunie, Venus, planeta iubirii, a banilor și a stimei de sine, intră în Leu, în casa voastră a 11. Aici Venus aduce o energie creativă de manifestare foarte ușoară, în legătură cu ceea ce iubiți voi, dar și cu ceea ce v-ar plăcea să se întâmple în viitorul vostru, cu vreo imagine frumoasă pe care voi o aveți despre voi în viitor. Pentru că vorbim despre casa idealurilor, a viitorului, a grupurilor sociale în care acum vă regăsiți magnetici sau puteți să vă găsiți noi cercuri de prieteni care să vă ajute la nivel de statut social sau să vă măriți aria de lucru dacă sunteți antreprenori către străinătate sau către noi prospecți clienți. Unora vă pot veni aici idei de vânzare și cumpărare a unei afaceri pe care poate o aveți sau o doriți, pentru că vorbim despre viitor. Sau cum să treceți la alt nivel și să încheiați un parteneriat care acum să vă ajute. Pentru că Venus este guvernatoarea balanței și balanța este de drept a casei a 7-a. Tot prin acest tranzit puteți cunoaște pe cineva nou cu care să începeți o frumoasă poveste de iubire în cercurile noi în care vă veți regăsi. Pe 11 iunie, Pluto, care a fost pentru o perioadă scurtă de timp în Vărsător, revine, retrograd fiind, în casa voastră a 4-a în Capricorn, unde va cere transformarea și finalitatea unor lucruri lăsate cumva în aer. Pluto vine cu transformare și cu eliminare, cu putere, dar și cu voință. În legătură cu casa a 4-a, care înseamnă casa mea, neamul, familia, rădăcinile mele, poate copiii mei dacă sunteți părinți, sau poate voi în postura de copii și părinții voștri. Capricornul spune că este timpul să vă asumați o responsabilitate sau că este timpul să vă eliberați de o responsabilitate și să nu mai cărați după voi o povară.
Pot apărea discuții despre relocare, despre a vă muta cu cineva sau cineva să dorească să se mute cu voi. Sau să primiți oaspeți pe o perioadă de termen mai lung care trec prin transformări sau printr-o vindecare. Puteți tot aici să căpătați așa un impuls de a vă renova casa, de a o înfrumuseța, de a schimba ceva în interiorul său. Toate aceste lucruri se pot prezenta sub forma unei crize de putere. S-ar putea unii dintre voi să vă simțiți neputincioși, însă fiți cu băgare de seamă că întotdeauna într-un rău există un bine. Aceste lucruri vă pot transforma, vă pot face mai puternici, dar vă pot aduce și un beneficiu psihologic foarte vindecător. Puteți realiza niște lucruri importante în tot acest timp care au legătură cu rădăcinile voastre și cu trecutul vostru. Tot pe 11 iunie, Mercur, planeta comunicării, a intelectului, a comerțului și a gândirii, intră în Gemeni, în casa voastră nouă. În Gemeni, de unde soarele a luminat eclipsa. Casa călătoriilor îndepărtate, a altor meleaguri, a oamenilor care trăiesc în străinătate, a credinței, a spiritualității. Este casa unde studentul devine profesor. Este casa unde căpătăm o viziune amplă și înaltă asupra vieții. Și iată cum într-o zi vă puteți trezi cu idei despre relocare, să vă mutați în străinătate sau înapoi acasă, sau să reluați o comunicare cu cineva care este în străinătate, să vă împrieteniți foarte bine pentru că o aveți pe Venus în casa 11 cu cineva care vă deschide noi orizonturi la nivel de spiritualitate, să vă găsiți un mentor, să porniți alături de cineva foarte înțelept într-o călătorie pe viață. Ideea de bază este că vă veți simți vitalizați așa și energizați. Veți avea parte de multă activitate mentală, mai ales la nivel de credință. Puteți descoperi acum că vi se schimbă așa complet percepția și ideea despre viață. Și să vă întrebați ce contează cu adevărat, de fapt și de drept. Pe 17 iunie, Saturn își va începe retrogradarea în Pești, în casa a 6. Casa a 6 este casa rutinei, a serviciului, a sănătății, a modului în care aveți grijă de voi, a locului vostru de muncă. Când retrogradează Saturn, ne împinge către reevaluare, către a identifica ce nu funcționează bine cu adevărat în această zonă pentru a fi eradicat, eliminat. Poate descoperiți aici, în relația cu ai voștri colegi, că ceva nu funcționează bine. Acest lucru va deveni notabil și veți avea o bucată bună de timp ulterior să remediați acest lucru. Poate voi nu mai doriți să mergeți la un serviciu anume sau poate vă simțiți obosiți. Saturn în casa a 6 poate da lentoare, poate da această senzație de oboseală, de lipsă de vitalitate și într-o perioadă de retrogradare semnalează foarte mult rutina pe care o aveți, cât de mult vă îngrijiți, ce mâncați, cât de mult aveți grijă practic de viața voastră, de sănătatea voastră fizică, emoțională, mentală, spirituală. Dacă ceva nu funcționează bine per total la locul vostru de muncă. Acum Saturn va scoate în față acest lucru. Poate faceți prea mult. Peștii sunt un semn de sacrificiu. Poate este momentul să vă apreciați mai corect. Sau unde anume nu vă poziționați voi corect. Este o casă a serviciului în favoarea celorlalți. Iar peștii pot trece cu vederea foarte multe lucruri, dar Saturn ajută aici să vă cimentați un sistem de valori mai corect în ceea ce privește activitatea aceasta și să aveți o mai bună stimă de sine și să aveți chiar și curaj să vă cereți drepturile. Tot aici, Saturn, în perioada de retrogradare, poate cere și concediu, să încercați să vă luați o perioadă de timp liberă pentru a vă odihni, pentru a vă reîncărca bateriile. Mai pot apărea aici probleme cu dantura. Să fiți cu băgare de seamă. Atenție și la modalitatea în care tratați aceste lucruri.
să nu fiți prea indulgenți cu voi, să nu mâncați lucruri care nu sunt sănătoase și nu vă fac bine, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să descoperiți acum că sunteți mai ocupați ca oricând și că este nevoie de mai mult efort din partea voastră, iar acest lucru se va materializa în rutina voastră prin stres. Tocmai de aceea este bine să puneți foarte bine în balanță cât dați și cât primiți. La fix o zi după, pe 18 iunie, are loc luna nouă din Gemeni, în casa nouă. În casa nouă unde se regăsesc Soarele și Mercur și unde vă vin idei noi despre călătorii îndepărtate, despre proiecte noi pe care le puteți acum începe și pe care le puteți finaliza rapid, studii noi, să vă înscrieți la seminarii, să studiați ceva ce vă place vouă îndeaproape, să aprofundați ceva ce vă place vouă și cu care ați cochetat, sau să deveniți voi profesor, să vă încadrați în vreo schemă unde să transmiteți mai departe informația pe care o dețineți. Prin această lună nouă să știți că se activează foarte puternic conexiunea cu sinele vostru superior, cu eul vostru supraconștient și veți putea experimenta fel și fel de sincronicități sau semne din partea divinității care să vă fie clare și vizibile. Iar pentru alții dintre voi, cu siguranță veți reveni asupra ideii de relocare. Vă vin așa în minte niște tranzacții sau poate niște investiții pentru viitor în proprietăți, achiziție și cumpărare în imobiliare. Sper să aveți toți o lună minunată și să vedem acum ce ne spune și tarotul pentru balanță în luna iunie. La relații, planul material, planul emoțional, spiritual, medical. Să aveți grijă de voi, dragii mei, și de sănătatea voastră, pentru că orice altceva suportă amânare. Înainte de a vedea ce ne dezvăluie tarotul, să vedem care sunt binecuvântările acestei luni sau unde va fi reflectorul pus pentru voi în mod dedicat și nu va suporta amânare ceva anume. Succes. Este o lună de succes. Puteți avea succes, într-adevăr, mai ales cu Venus în casa 11, unde vă puteți conecta cu oamenii potriviți care vă pot ajuta în luarea deciziilor foarte bune pentru voi și pentru viitorul vostru, prin intermediul casei a noua, dar și prin Jupiter și nodul nord care vor fi în conjuncție în casa 8-a. Aceste lucruri, mai ales Jupiter și nodul nord, vă pot ajuta să transformați ceva la nivel de taxe și impozite care pot acum să fie în favoarea voastră, în sensul că puteți să primiți niște bani sau vă puteți elibera de niște datorii sau poate prin banii partenerului sau mai mult decât atât puteți vinde niște proprietăți pe care le-ați moștenit. Mai departe, ce arhetip, ce lună vă este benefică, ce energie. Luna iunie, prin energia gemenilor și a săgetătorului, dar și prin energia racului și a capricornului. Iar aici avem activată luna prin ambele sale lunații, gemenii prin casa voastră nouă, capricornul prin Pluto în casa 4-a, ceva ce are legătură cu copilăria voastră. Aveți niște revelații, căpătați o înțelegere în legătură cu trecutul vostru, vă reamintiți niște lucruri sau descoperiți niște lucruri care vă ajută să vă transformați puternic la nivel psihologic. Foarte frumoasă energia, poate în legătură cu mama, poate în legătură cu tata, poate în legătură cu părinții voștri sau prin comunicarea cu rudele, cu vecinii, cu frații, surorile. Să faceți acum pace cu aceștia dacă asta vă doriți și nu vorbeați de mult. Mai pot fi aici planurile pentru viitor pe care vi le faceți și nivelul de credințe. Să deveniți cumva mai responsabili pentru viața voastră și să căpătați un nivel de înțelegere mai înțelept. Să vă doriți așa,
dintr-o dată să descoperiți de unde venim și către ce ne îndreptăm. Ianuarie, Capricornul și Vărsătorul. Poate aveți legătură cu aceste două arhetipuri sau cu Leul și Racul, din nou. Din nou puternică energie legată de inimă, de simțire, de modul în care m-am simțit în copilărie, în relația cu mama și cu tata și cum poate aceștia au fost detașați emoțional de voi și voi ați crescut într-o oarecare măsură singuri, fără atingeri, fără mângâiere. Nu este neapărat obligatoriu, dar ceva aici de natură spirituală iese la suprafață. Pentru alții dintre voi, succesul poate veni din tranzacții imobiliare, să vă vină niște idei noi, să primiți niște taxe și impozite înapoi sau să moșteniți niște bani sau vreun bonus prin care să puteți achita o datorie mai mare sau să înapoiați undeva niște bani mai mulți. Mai departe, pentru balanță, avem îngerul. Ghidare spirituală și protecție de rău. Ce energie frumoasă! Cu toată activitatea din casa voastră nouă, cu soarele, cu Mercur și cu luna nouă de acolo, v-am și menționat anterior în intro-ul astrologic că veți avea așa o conexiune specială luna aceasta. Vi se arată semne. Să fiți cu băgare de seamă și să aveți încredere că tot ceea ce este potrivit pentru voi se manifestă. Venus în casa 11 în Leu este o energie creativă care manifestă. Este o energie benefică. O ceașcă, o cupă, ar trebui să accepti critica constructivă. Poate prin Saturn în casa 6 vă ciocniți așa cumva în idei cu colegii sau la serviciu sau vă regăsiți în situații stresante pe la instituții sau pe unde aveți voi nevoie să rezolvați chestiuni legate de acte, mai ales dacă vă regăsiți în străinătate, pe meleaguri străine, unde veți tot face drumuri, pentru că tocmai de aceea am avut luna plină din casa voastră a treia din Săgetător. Să terminați cu niște drumuri, să terminați cu o comunicare în legătură cu aceste lucruri, să aveți o concluzie foarte realistă. Și aici avem Omida. Lucrurile nu vor fi mereu la fel. O schimbare se întrevede. Apare o schimbare foarte importantă pentru voi aici, pentru care aveți sprijin major. Este o schimbare cumva în destin, dacă vorbim aici despre divinitate, și pentru care acum voi vă pregătiți prin tot stresul, prin tot oful pe care îl aveți în acest moment. Puteți vedea luminița de la capătul tunelului. Să știți că este cumva o energie scorpionică, mai ales că nodul nord și Jupiter sunt în casa 8 în Taur, prin care la nivel de plan fizic, schimbările de acum vor fi unele foarte transformatoare, care vă regenerează, vă ajută în procesul vostru de renaștere. Fix ca și această omidă, crisalidă, cum vreți să-i spunem. Mai departe, acum, trăiți în acest moment prezent și iată de ce aici avem această cupă care spune acceptă critica constructivă, care nu este neapărat critică. Cu casa nouă activă s-ar putea să găsiți oameni înțelepți care vă deschid așa cumva ochii, dar sub o formă sau alta voi cu Pluton în casa a patra să respingeți poate ușor ideea, însă nu este o critică rea, ci este ceva constructiv care vă ajută să înlăturați tiparele învechite care nu vă mai servesc și să vă transformați. Aici este un sens al unei ușoare mândrii, dar este o frumusețe în asta. O frumusețe în această transformare. Momentul prezent creează viitorul. Și intuiție,
O pană, vedeți că este tot o pană de la acest păun frumos. Poate fi casa 11 aici prin Venus, poate fi toată activitatea din casa 9 cu soarele și cu Mercur acolo, să faceți niște conexiuni așa foarte rapide, să aveți o istețime, o minte, o intuiție foarte ascuțită, prin care să căpătați un sens al viitorului foarte clar, foarte corect și să și materializați rapid ceea ce vă propuneți. Să vedem la nivel de relații. Avem Împărăteasa, Venus din Leu, Cavalerul de cupe, 3 de cupe și Asul de spade. O comunicare care va aduce bucurie unora dintre voi și niște scuze, niște vorbe bune, un dialog cu cineva care vă face să vă simțiți foarte împliniți. S-ar putea în relații să aveți așa o idee despre viitor sau să aveți o speranță foarte mare către un viitor pe care voi îl doriți, alături de cineva anume, însă să ne reamintim că din 20 mai și Marte, planeta acțiunii, dar și a agresivității, se află în casa 11, acolo în Leu, și tocmai acela să fie orgoliul acesta pentru care cineva să vă întoarcă cuvintele. Într-o altă ordine de idei, căpătați un sens foarte realist, o idee foarte clară despre ce iubiți, ce vreți și încrederea că puteți obține. Dacă sunteți persoane singure aici, puteți cunoaște pe cineva prin intermediul casei a noua, fie la un birou, într-un birou, într-o comunicare, la un curs, într-un concediu, alături de care să începeți o poveste de iubire. Cineva aici vrea să vă curteze cu bucurie. Este o energie empatică. Este cineva care vă cucerește aici sau care se gândește să vă cucerească. Iar alții dintre voi aveți o discuție sinceră cu cineva, fie că este vorba de trecut, fie că este vorba de prezent, cu cineva din trecut sau prezent, despre planurile voastre de viitor împreună și vă veți simți foarte bine în această direcție sau postură. Avem Regina de cupe, o energie foarte iubitoare. Pentru unii dintre voi veți permite acestei persoane să pătrundă în forul vostru lăuntric și în inima voastră. O discuție despre iubire, o discuție pentru iubire poate apărea aici. Cineva poate avea acum o conștientizare bruscă că are sentimente pentru voi. Spânzuratul. Acesta este Saturn din casa a 6-a, care spune: ai grijă cât sacrifici, uită-te și la trecut, la rutină, la zi de zi de zi de zi. Ce anume făceai? Pentru că undeva ai dat în exces sau ai fost într-o poziție de inegalitate, ai sacrificat ceva, ai compromis ceva. Indiferent că sunteți căsătoriți, separați, singuri. Turnul. Și sacrificiul tău a dus la turn. A dus la o situație care nu a mai putut continua, indiferent cine a luat această decizie. Sunt frecvențe ale ceasului cuantic, cum îi spun eu aici, care cumva vă împing pe voi către elevare și către iubire de sine. Iar turnul acesta aici v-a scos de fapt din sacrificiu. A fost o binecuvântare. A fost o binecuvântare pentru transformare, pentru că, iată, turnul este această energie care critică constructiv și care spune: trezește-te. Și pentru Împărăteasa avem 4 de spade. Trezește-te și cugetă. Cugetă. Ia o pauză, indiferent de lucrurile care se întâmplă, și dacă cineva din trecutul tău revine către tine, analizează bine. Nu sări impulsiv să oferi o soluție, un răspuns. Acum folosește-ți intuiția, nu răspunde din prima. Cugetă. Turnul acesta a produs o lipsă de comunicare, tăcere.
Iar voi, după ce ați investit iubire, ați rămas atârnați în aer. Și atunci cumva vă întoarceți în casa a patra cu Pluto, pentru că este nevoie de transformare. Să vedeți de ce. De ce s-a întâmplat acest lucru? Cu ce seamănă relația voastră? Cu a cui? 4 de cupe. Pentru că unii dintre voi acum vă regăsiți nemulțumiți. 9 de cupe și vreți să comunicați, dar aici este o piedică, nu neapărat o piedică, o nevoie a fiecăruia dintre voi să analizați exact starea aceasta de echilibru. Ce trebuie voi să faceți în acest moment? Să vă echilibrați, să vă reconectați, dar într-o postură de egalitate. Aici avem simbolul scorpionului, la nivel de intimitate, egalitate. Cât dau, atât primesc. La nivel de sexualitate, aici este un dezechilibru. Vă nemulțumește ceva. Vă nemulțumește poate pentru că împărăteasă înseamnă și amantă. Poate însemna și mama, poate însemna și soția, dar poate însemna și amanta. Și atunci nu vreau acest rol, vreau adevărul, vreau să fiu doamna X sau domnul X, dacă vorbim despre amant. Îmi doresc foarte mult, la nivel de statut social, să merg la braț cu tine. Și atunci ce facem? Iar aici există rost de reconciliere, dar cineva trebuie să își regleze statutul social, pentru că Venus este în casa 11-a. La nivel de grupuri sociale avem o dilemă, pentru că s-ar putea cu 3 de cupe acolo să fim 3. Și atunci acest lucru nu este în regulă și tocmai de aceea fie voi, fie partenerul vostru ați intrat în pauză. Ce înseamnă 3 de cupe acolo? Justiția. Unora dintre voi vi se face dreptate, iar justiția reprezintă fix balanța, fix semnul vostru și avem numărul 8. Prin Jupiter în casa 8-a, la nivel de intimitate, veți avea o energie foarte puternică în spate și o forță divină care vă ajută să vă transformați și pe unii dintre voi să vă ducă în locul potrivit lângă omul potrivit, iar pe alții dintre voi să vă facă să cugetați pe îndelete pentru a vă găsi o nouă cale și direcție. Ce înseamnă împărăteasa aici? Îndrăgostiții. Veți avea cumva sub o formă sau alta acum o alegere de făcut. Foarte importantă. Pentru că există un factor de stres aici puternic. Trebuie curățat ceva. Fie ceva ce a avut legătură cu casa voastră, fie ceva ce are legătură cu relațiile voastre, fie vreți să lăsați ceva în urmă și nu știți cum. Un compromis în tot cazul. Vă îndepărtați de ceva ce vă face rău. Justiția are eremitul. Căutați soluție. Este o stare de introspecție și s-ar putea cumva toată schema aceasta a lucrurilor în relație să vă ducă pe o nouă direcție chiar și la locul de muncă. Dar veți găsi o soluție potrivită pentru ceea ce vă doriți. Acesta este Mercur din Gemeni, care spune în casa nouă o relocare, o nouă direcție, înțeleg o schemă mai înaltă a lucrurilor, devin înțelept, las omul pe calea lui să-și vadă de treaba lui și sunt aici dacă este nevoie. Iar la nivel de relații, deveniți foarte înțelepți, dar este nevoie și să fiți foarte ordonați și să nu mai sacrificați nimic, iar alegerea vă aparține. Pe planul material aveți pajul de monede, asul de cupe, 7 de cupe și regina de spade. Pe planul material este un moment foarte, foarte bun să vă cereți dreptul și să nu mai fiți așa serviabili într-o oarecare măsură, să vă mulțumiți cu puțin. Pentru că foarte mulți dintre voi depuneți foarte mult efort. Depuneți mai mult efort decât ar trebui cu Saturn în casa 6-a. Și aici există vindecare. Există pentru unii dintre voi vindecare după divorț, căpătați un sens al independenței față de partenerul vostru.
Alții dintre voi obțineți o funcție, obțineți răspunsul la niște acte de la o instituție, vă vine un răspuns afirmativ într-o direcție pe care vă doriți. Alții dintre voi, dacă aveți niște provocări financiare acum, cunoașteți cu Venus în casa 11-a pe cineva, o femeie posibil, care vă oferă o mână de ajutor și vă scoate dintr-un impas. Ce este asul de cupe aici? Cavalerul de monede, da, cineva care vă descurcă treburile, care vă eliberează calea. O mână de ajutor divină, o persoană care vă ajută. Se transformă situația la nivel financiar, dacă treceți prin ceva provocări sau la serviciu, veți găsi o cale de remediere prin intermediul unei energii feminine. Nu neapărat, poate fi și un alt arhetip aici, dar cu precădere. Iar pentru alții dintre voi, dacă traversați un divorț acum, există viață și după. Se aprinde becul și veți vedea niște lucruri interesante și un viitor mai bun înainte. La nivel emoțional, aveți din nou moartea, luna, lumea și 6 de bâte. Lumea vă așteaptă. Luna nouă din Gemeni și luna plină din Săgetător din casa a treia vă ajută la nivel de comunicare să vă transformați în legătură cu ceva ce are treabă cu familia, să aveți succes, să vă fie auzită vocea, vă detașați emoțional de ceva ce v-a ținut suspendați aici cu spânzuratul în spațiu și în timp. Căpătați o claritate care vă ajută foarte, foarte mult, vă veți simți foarte bine, ies la suprafață niște lucruri psihologice, vă regenerați, vă transformați și vă veți simți foarte, foarte bine. Spânzuratul, iată, ieșiți din acest blocaj, din acest impas, căutați să înțelegeți voi care este rolul vostru ca soție sau ca soț sau ce aveți voi de apărat, ce este cel mai important pentru voi în casă, ce este cel mai important pentru voi în viață, cât de independenți sunteți și mai mult decât atât ce iubiți. La nivel de sănătate, descoperiți posibil unii dintre voi o afecțiune care are legătură cu ceva cronic pentru care există vindecare. Descoperiți la timp, vă vindecați la timp. Asul de bâte. Vă recăpătați forța și încrederea în viață pentru că Saturn acolo în casa a 6-a poate însemna și că am stat foarte mult într-o situație, mai ales în casa a 5-a unde a fost anterior și mi-am cam pierdut cheful de viață și bucuria. Am intrat într-o rutină așa foarte pasivă, unde fac doar ceea ce trebuie. Vă recăpătați bucuria de a trăi. Talismanele. Luna nouă va fi foarte importantă prin deciziile pe care le luați pentru viitor, mai ales la nivel de iubire, prin Venus. Iată, aici am talismanul care spune te iubesc și semnul Capricornului, Pluton, casa 4-a. Puteți să vă mutați alături de cineva care vă iubește cu adevărat. Veți primi un cadou în curând, ceva ce vă bucură extrem de tare. Vă recăpătați și sensul de a trăi și stabilitatea. Vă puteți reconecta cu această iubire din trecut, dar care are nevoie de vindecare, cu un semn poate din acesta mai înghețat. Aveți de eliberat un tipar toxic, ceva ce a funcționat foarte jos, așa, cumva, cu multă critică anterior. Veți avea succes, este 6 de bâte, iată și hiena, deci ceva toxic se eliberează. Poate un soi de insistență, de persistență într-o direcție, din nou copacul vieții, cunoaștere cu soarele în casa a 9-a, semnul leului, Venus și Marte în leu în casa 11-a, în casa vărsătorului, vă arată direcția, aveți protecție și un viitor foarte bun în față pe care trebuie să îl proiectați acum. Avem inițialele DSW,
Unii dintre voi veți repara o relație, alții dintre voi veți dori să mergeți către vest sau către sud. Pentru unii dintre voi apun niște lucruri, iar pentru alții dintre voi vă veți simți mai vitalizați, mai energizați. Depășiți niște momente de tristețe, dar prin înțelepciune, foarte multe talismane de iubire, iată, pentru voi aici, și o temă a copilului, un vultur, ceva ce are legătură cu scorpionul. Deveniți mai înțelept în legătura cu copilul, dacă aveți copii, evident. Aceasta este energia aceasta de tip atac și fug, comunicarea care poate reveni acum, mai ales cu copilul, se îmbunătățește. Iată, Saturn în Pești, ceva la locul de muncă dacă nu funcționează bine, spuneți cu diplomație. Inițiala F, pace, multă liniște și pace, cu tranzitele prin casa nouă, o comunicare cu energie masculină care se îmbunătățește, devine ușoară, și elefantul, deveniți și voi conștienți de puterea voastră, foarte puternic. Ceva ce se transformă psihologic profund, mai ales la nivel de intimitate și de relație voi cu voi înși vă, în primul rând, pentru că viitorul va fi unul cu potențial foarte bun de iubire. Vă preluați puterea asupra propriei voastre vieți. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să aveți o lună iunie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!